Bună ziua, sunt Mihai Rus de la stuparu.ro. Este 21 martie 2020. A început frigul. Săptămâna trecută am avut undeva la 3-4 zile cu în jur de 20 de grade în timpul zilei și vreme frumoasă. Astăzi sunt doar 9 grade maxima. Am văzut în mașină venind încoace. Și urmează 4 zile mult mai reci în care vom avea minusuri noaptea. Stupii, după cum vedeți, s-au rărit destul de mult acum cu unirea pe care am făcut-o, însă chiar la 9 grade, vedeți, albinele zboară. Nu știu exact ce culeg, dar probabil polen. La temperatura asta mică și sunt încântat că... Uite și ăsta micuț, ăsta e un mic care a rămas. Mai vezi câte o albină la urdiniș. Da, deci am venit astăzi, trebuie să mă hotărăsc neapărat dacă fac tratament sau nu în primăvara asta. Am avut două teste făcute cu tester cu zahăr praf și nu a ieșit nimica în tester. Vreau să mai fac astăzi câteva teste și pe urmă să mă hotărăsc. Vreau să dau mâncare, fiindcă cuiburile sunt destul de strântorate și să vedem un pic ce a rămas într-o săptămână după aceste unificări cu gratie Hahnemann. Stupii care au fost mai slabi am urcat, am o poziție după aceste tufe, poziție superioară, și sunt uniți cu stupi mai puternici de acolo. Cam asta e ce se întâmplă astăzi. Spinii ăștia, porumbei, sau cum le spune, încep să se ducă deja parțial. Oricum, dacă vine frigul, nu pot fi folosiți. Rapița deja începe să fie galbenă, cea timpurie, foarte repede a pornit anul ăsta. A și fost o iarnă destul de caldă. Nu voi putea profita de rapița timpurie, e clar, stupii încă mi-s prea slab ca să fac cules, dar posibil să se întărească și poate la rapița mai târzie să facem ceva producție. Am avut o surpriză plăcută pe cântar. Stupul ăsta, care e destul de bun, în zilele astea 4 calde a avut un plus de 900 de grame. Eu bănuiesc că e polen. Acum, după ce o să se încălzească vremea, vreau să pun și colectoarele de polen și atunci vom vedea exact. Dar am văzut polen adus în rame când m-am uitat acum o săptămână. Cam așa arată stupul unit data trecută. Observați că trebuie extins. A ieșit efectiv pe ramele care le pusesem doar așa la stocaj. A ieșit în afară. Aici e familia care normal trebuie să fie mai slabă. A consumat toată turta și e plin de albine pe toate ramele. Deci efectiv probabil că o să îl și extind un pic. Nu aveam planuri deloc să fac extinderi, nu credeam că va trebui, dar se pare că a eclozionat din puiet și fiind împreună se mișcă foarte, foarte bine. Deci probabil că voi extinde cu o ramă și sus și jos și voi da rame cu miere descăpăcite în lateral ca să le secare în stup. Așa arată ziarul, e complet ros, după cum vă spuneam că se va întâmpla, doar pe margini de n-au avut acces. Jos avem 6 rame pline cu albine. Voi intra să văd, să mai dau spațiu de o ramă și să mai dau și hrană. Ca să nu răcească pe vremea asta rece, familia de sus, de deasupra, care am luat-o, vedeți că i-am pus un podișor și de desubt și unul deasupra, ca să stea frumos acolo la cald, până pot extinde cuibul în familia de jos. Sunt foarte uimit și eu. Uitați cum stau albinuțele. Deci nu mai încap, nu vine să cred, într-o săptămână cât plus la acești doi stupi uniți. Observați, au trecut pe sub diafragmă, că au spațiu, și au urcat prin gratia Hahnemann pe acele rame care le aveam puse la stocaj. Deci nu îmi fac probleme acum, pot
pot lărgi cuibul liniștit. Săptămânal cred că voi lărgi cu câte 2 rame în astea de jumate, una sus, una jos, sau poate chiar mai mult. Cam așa arată cele 6 rame de jos. Sunt pline de albine. Voi intra să văd cum stăm cu puietul, dar nu o să filmez, că nu vreau să-l răcesc și o să-i mai dau spațiu și hrană. Cam așa arată familia. I-am dat în cuib o ramă goală. Aveam ouă și pe a cincea ramă, era ramă de păstură și polen proaspăt, dar deja avea ouă, așa că i-am pus o ramă goală în față. Asta e rama cu păstură și aici i-am mai pus încă o ramă. Bine zic? Nu, greșit. Asta e rama cu păstură și aici am pus o ramă goală. Aici e o ramă full cu miere pusă acum nouă și aici 2 rame descăpăcite. Așa va rămâne pentru încă o săptămână. Și acum avem cuibul pe 8 rame, 6 plus 2, și sus va trebui să facem la fel pe 8 rame. Observați aici că este spațiu ca albinele să treacă pe sub gratia Hahnemann, să ia miere de pe aceste 2 rame cu miere descăpăcită, care au scopul să completeze rezervele din interiorul cuibului. Am, cred că, doar 2 rame cu miere. Prima a fost miere full, n-am mai ajuns la ea acum, n-am mai intrat, și a doua adăugată aici și încă 2 rame cu miere descăpăcită. Bun, acum o să trec familia superioară peste și o să lucrez și la ea. Bun, așa arată familia de sus, după ce am scuturat ramele care erau ocupate de albine din lateral. Și acum aici cred că avem miere. Voi verifica scurt să vedem dacă avem ouă. Da, au cărat bine, e grea de miere, asta e full de miere. Au cărat din afară. Și asta cred că a fost goală, pusă pentru extins. Nu știu cât se vede, dar deja avem larve tinere. Nu se va vedea că nu-i soare, dar ideea e următoarea. Într-o săptămână, fiind 2 și fiind sus, mi-a umplut rama asta și a umplut-o de vreme, că deja se ecluzionate larvele. O să mai dau și ei 2 rame aici, cred că una goală și una parțial cu miere. Are o ramă plină cu miere aici și miere descăpăcită în lateral. Nu mai insist cu filmat că e frig, e doar 9 grade. Cam așa arată acum familia. E extinsă la 8 rame sus, 8 rame jos. I-am dat și un pic de turtă proteică, fiindcă urmează 4 zile în care nu vor ieși, va fi frig, și să aibă cu ce să lucreze, să se extindă. Cred că într-o săptămână o să extindem pe 12 rame și sus și jos și nu vom mai folosi nicio diafragmă. Uitați ce au început în săptămâna asta să clădească în podișor. Clădesc deja de trânturi, dacă vă vine să credeți. Deci nu sunt celule de albine lucrătoare, ci direct de trântor. Posibil data viitoare să le dau și o ramă oarbă să facem niște trânturi mai timpurii, ca să putem eventual crește o serie de măci mai timpurie. Acum nylonul o să-l pun peste tot suprafața. Aici una e descăpăcită, alte 2 nu, și acestea vor fi vizitate. Deci cam așa arată după o săptămână de la pornirea ambelor motoare. Efectiv, cele 2 familii se ajută cu căldură între ele, cu albină, și dau înainte mult mai rapid decât dacă ar fi individuale.
Aici vă aduceți aminte, e stupul de pe poziția asta plus stupul de pe poziția aceea unde am rame cu miere acum. Cam așa arată într-o săptămână. Mulțumesc mult că mă urmăriți, că urmăriți acest canal. Sper că filmele din această primăvară vi se par interesante și metodele care le aplic sunt metode noi și pentru mine. Deci și eu privesc la fel de surprins ca și dumneavoastră cât de mult a contat această unire cu gratie Hahnemann. Ambele măci sunt în regulă, am văzut ouă în ambele cuiburi, și jos și sus, deci e o reușită 100%. Între timp, numai bine, stați în casă să nu răspândiți virusul ăsta nou. Și noi aici în Franța suntem izolați la domiciliu. Trebuie să-mi fac o hârtie ca să pot să vin acum la stup. Ne dă voie dacă avem servicii sau, uite cum am eu albinele, lucruri care nu se pot face de la distanță, ne dau voie să venim să ne ocupăm de ele, dar trebuie să avem un atestat la noi. Numai bine, multă sănătate tuturor, sper situația actuală din lume să se rezolve cât mai rapid posibil. E o situație gravă, dar să nu ne pierdem speranța. Numai bine și nu uitați, stuparu.ro înțelege pasiunea și afacerea dumneavoastră. Sănătate și numai bine!